Neyoh, despre reîncarnare. Dorim să vă învățăm mai multe despre reîncarnare și despre alegerile făcute de suflet. Înainte de fiecare încarnare, are loc o întâlnire a sufletelor. În cadrul acestei întâlniri sacre, se iau multe decizii. Se pare că există multă confuzie cu privire la alegerile făcute în viață. Cu toate acestea, este foarte important să înțelegeți că, odată ce ați intrat în această realitate temporospațială, nu ați alege niciodată să aveți parte de dizabilități, durere, traumă sau orice tip de suferință. Ce face ca acest lucru să fie adevărat pentru toată lumea? Faptul că, odată ce intrați în povestea lui Eu, egoul preia controlul. Egoul nu este sufletul. Aici vă uitați planul sufletesc. Credeți că sunteți această persoană căreia i s-a dat un anumit nume. Vă chinuiți să înțelegeți sensul tuturor acelor multe încercări cu care vă confruntați. Sunteți martorii la trecerea atât de multor oameni de partea întunericului. Alții se agață de religie pentru a obține un fals sentiment de siguranță, dar în realitate voi sunteți mereu în siguranță. Trezirea spirituală înseamnă realizarea faptului că trăiți o poveste scurtă. Sunteți un suflet puternic și sacru care are parte de o scurtă experiență umană. Această experiență este doar una dintr-un număr total necunoscut pe care le-ați trăit în formă corporală. Vă veți aminti cine sunteți atunci când vă veți părăsi trupul. Trezirea spirituală înseamnă a cunoaște acest lucru înainte ca trupul să moară. Vrem de asemenea să vă reamintim că împărtășiți acest spațiu și timp cu alții în visul Aievea ales. Toți au liber arbitru dăruit de unul creator sursă. Există deci multă suferință și inimi frânte atunci când sunteți martori la lucruri pe care vreți să le opriți sau să le preveniți, dar nu puteți să schimbați povestea altora sau pe a voastră înșivă decât în momentul prezent. Multe lucruri care au loc în viața voastră aici nu făceau parte din planul vostru, dar multe dintre ele făceau. Nimic nu este irosit, chiar și cea mai profundă durere poate fi un catalizator pentru o schimbare în bine. Vă invităm să aveți o perspectivă mai înaltă cu privire la umanitate. Vă invităm să aveți certitudinea că este posibil să găsiți pacea în interior, chiar și pe o planetă pe care o percepeți ca dureroasă. Vă invităm să alegeți dragostea în locul fricii. Vă invităm să învățați ce este iertarea adevărată. Dați-vă seama de impermanența poveștii lui Eu. Amintiți-vă cine sunteți. Neyoh. Sursa: Family of Taygeta. Lectura: Mihaela.